Pentru scorpionii mei frumoși, dragii mei, în cazul vostru, dacă vă cunoașteți ora nașterii, ascendent scorpion, dacă nu vă cunoașteți ora nașterii, ascultați, dacă sunteți născuți în zodia scorpionului, ascultați, nu garantez să se potrivească multe lucruri, însă, nu pot să fac mai mult de atât. Iar pentru cei care își cunosc harta natală și știu că le cade gradul 2 în scorpion, în casa 1 sau unde vă cade gradul 2, unde aveți voi scorpionul pe hartă, pentru că aici întotdeauna ne ghidăm după ascendent să facem o interpretare. Așadar, gradul 2 în scorpion, în casa 1, pentru cei care știți că sunteți ascendent. Dacă nu, căutați-vă, după cum am zis, gradul 2 pe harta voastră și ascultați la zodia respectivă. Voi veniți după o perioadă de 9 luni de zile în care a trebuit probabil să faceți față multor emoții necunoscute. Casa 12 este casa subconștientului colectiv, unde este casa intrauterină, să spunem așa, da? A trăirilor intrauterine. Și probabil că timp de 9 luni de zile cât Lilith a stat în balanță în casa voastră a 12-a, a trebuit să faceți față acestor unor emoții necunoscute, cărora nu le-ați găsit probabil încă nicio explicație. În astea 9 luni de zile, probabil că ați crezut că totul era ok în viața voastră, până când, dintr-o dată, totul s-a întors cu susul în jos. A fost o perioadă de incertitudine emoționale pentru voi, în care probabil ați perceput realitatea ca pe un loc ostil. Poate ai stat foarte mult singur în ultimile 9 luni de zile, însă Lilith în balanță nu cerea singurătate sau izolare, din contră cerea cumva o dizolvare, pentru că este casa peștilor în origine, casa finalurilor, da? Cerea o eliberare și o dizolvare a acelor trăiri emoționale în care te-ai refugiat. Aici e un refugiu emoțional intens și inconștient. Unii dintre voi poate nu ați fost conștienți că ați trăit într-o lume interioară. Mie vine să spun cumva, nu neapărat destructivă, dar o lume interioară ca un fel de refugiu a uterului, da? Pentru că casa 12 conține această protecție intrauterină despre care vorbeam. Acum, Lilith intră în casa ta întâia și ce va scoate în evidență într-un fel sau altul vor fi măștile. Casa 1 este casa măștilor pe care ni le punem ca să fim văzuți într-un anume fel. Măștile sub care te-ai ascuns în ultimile luni, da? Imaginea pe care tu o proiectai până acum, fie ea de control emoțional, pentru că Scorpionul vine cu control emoțional, fie ea de putere personală, da? Va fi cumva pusă la probă. Această imagine de eu sunt. Casa 1 este despre eu sunt. Eu sunt puternic, eu sunt, nu știu, ce spui despre tine, ce ai spus despre tine că ești. Sau cum te prezinți tu ca pe tine însuți. Este casa în care ne prezentăm. Când cunoaștem pe cineva, de exemplu, dăm mâna. Eu sunt, nu știu, uite, Nicoleta, sunt tarotistă și începătoare în astrologie. Da? Tu cine ești? Pentru că aici imaginea ta și proiecția ta va fi pusă la probă. Cum ai tot acumulat emoții destructive într-un fel sau altul, cu care te-ai alimentat inconștient în ultima perioadă, acum e posibil să simți o nevoie de refulare.
Poate vei simți că toată lumea din jurul tău te atacă cu ceva. Um, Vei crede cu tărie, într-un fel sau altul, dacă fiind un bun semn fix, Scorpionul, vei crede cu tărie că toată lumea are ceva cu tine. Acum, faptul că vei refula nu e o problemă, nu asta e o problemă. Problema este cum vei refula. Pentru că unii dintre voi puteți să încercați să vă autoafirmați, da? Să vă autoafirmați tot prin atac. Dacă tu crezi, ți se pare, da? Nu neapărat că ești atacat. Pentru că obsesia scorpionului este pe nu are încredere în nimeni. Că vreau să insist pe partea asta, mai ales că acum vorbim despre voi, da? Nu are încredere în nimeni, crede doar în ceea ce îi spune intuiția lui, însă intuiția lui îi poate face, nu că îl înșală, ci îl poate face să creadă că, exact cum am spus în alte dăți și în introducere, dacă n-ați văzut, vorbim despre alb sau negru. Dacă ești cu mine sau dacă nu ești cu mine, ești împotriva mea. Asta este alb sau negru, da? Ori e albă, ori e neagră. Nu există cale de mijloc. Și nu există niciun soi de negociere cu scorpionul în care să poți să zici, ok, scorpionul să se deschidă, pentru că dacă el încearcă să-și controleze emoțiile sau să controleze acea nevoie de a refula, nu-ți va spune, cu toate că are această conotație de adevăr crud, dar nu-ți va spune, hai să zicem, adevărul ăla care este, ci adevărul pe care el îl simte, da? Pentru că se ghidează după propriile emoții. Așadar, dacă tu crezi cu tărie că ești atacat de cineva, te poți refula, cum am zis mai devreme, sau te poți autoafirma tot prin atac, prin acel instinct de supraviețuire pe care îl are scorpionul. Poți să alegi, pentru că poate într-adevăr ești atacat. Dar aici vorba despre a face eforturi cumva în această perioadă, încercați să faceți eforturi ca să faceți diferența între cine te atacă cu adevărat și cine nu. Dacă nu faci această diferență, vei ataca pe oricine îți va ieși în cale. Știm că scorpionul nu se uită stânga-dreapta. Scorpionul atacă și atât. Nu vei da voie celuilalt nici măcar să dea o explicație. Vei merge direct în a ucide. E singurul lucru care mi se pare foarte obscur la scorpion și este foarte greu de recunoscut. Tu stai de vorbă cu un scorpion și va zice cine eu, nu fac așa ceva. Atenție! Vorbim despre persoane care trăiesc în energia de baza scorpionului, care n-au făcut o muncă interioară cu ei și așa mai departe, pentru că eu cunosc o scorpioncă care mi este foarte, foarte, foarte dragă, care este foarte inteligentă și care a făcut o muncă personală extrem de, hai să zicem așa, sau mă rog, a muncit cu ea, însă și ai niște conversații fantastice cu acea persoană și recunoaște greșelile și știe să ceară iertare, însă un scorpion pur care nu a făcut o muncă personală, atac și moarte direct, da? Venin, cruzime, te calcă pe cap și bagă degetul în rană și... Deci aici vorbim despre Lilith cu scorpionul, am spus în introducere, e totul potențat. Totul la puterea a doua. Așadar vorbim despre un scorpion cu o putere dublă în această perioadă. Și cum spuneam, dacă tu te vei autoafirma tot prin atac pentru că ți se pare că ești atacat, și nu faci acea diferență între cine
trebuie pus la punct și cine nu, cine te atacă și cine nu. Vei da frâu liber acelei furii, pentru că Lilith vine cu furie, furie interioară personală, aici ca și cum m-a lovit în esența mea, în eul meu, sunt vătămat, eu mă consider lovit în autostima mea, în, nu știu, foarte personal, casa 1, tot ce se întâmplă în casa 1 luăm foarte personal. La voi e cel mai complicat. E perioada cea mai complicată pentru că trebuie să vedeți multe lucruri la voi și după cum am zis, cei care n-au făcut o muncă interioară, wow, se vor simți super atacați de mine și abia aștept să citesc comentariile. Acum, după cum am spus, vei da frâu acelei furii latente pe care ai acumulat-o inclusiv din ultimile luni de zile și vei ataca pe oricine ți este în cale. Iar imaginea pe care tu încerci, pentru că de-aia vorbim despre o casă a măștilor, imaginea pe care tu încerci să o dai sau să o lași despre tine, va dispărea. Sau ți se va păta imaginea. Adică tu încerci să arăți că ești o persoană, nu știu, cum am spus în introducere, partea de lumină a Scorpionului este inteligența, este sinceritatea, loialitatea, protecția, da. Ce exemplu dai în momentul în care tu ataci ca să omori? Nu dai dovadă de inteligență, nu dai dovadă de negociere, nu dai dovadă de ascultare, de absolut nimic, cu ceea ce tu în mândria ta crezi că ai toată această imagine sau vrei să demonstrezi celorlalți sau vrei să le arăți celorlalți această mască pură a ta, însă când cineva când tu te simți amenințat, practic, pentru că am spus că este o casă a iau totul personal, când tu te simți amenințat chiar dacă nu ești amenințat, mergi și descarci tot ce ai acumulat pe acea persoană care nu are nicio treabă cu problema ta pe care ai acumulat-o. Da. Despre asta e vorba. E foarte complicat la voi aici. Acum, dacă vei reuși să faci diferența între cine te atacă și cine nu te atacă și te vei apăra cu adevărat de cei care într-adevăr merită să-i pui la punct, cum am zis, te vei elibera de acele emoții autodestructive și vei deschide un nou capitol al vieții tale cu un eu renăscut. Da? Atunci putem să vorbim într-adevăr despre una dintre, hai să spunem, acele fațete despre care vorbeam despre Scorpion cu pasărea Phoenix, da? Nu neapărat pentru că aici în casa 1 se întâmplă, nu. Când vorbim despre pasărea Phoenix sau despre renaștere, vorbim în casa 8, da? Deci aici, ca să ne înțelegem, nu știu dacă e casa 8 aici, că nu văd bine, aici, da. Casa 8 pentru voi vă cade în Gemeni, de exemplu. Dar este vorba despre să facem diferența, da? Casa a întâia nu este despre a intra în iadul propriu, ci casa a opta este de a intra în iadul propriu. E un alt proces mai profund. Însă vorbim despre un soi de renaștere a unei noi fațete a Scorpionului, da? Dacă facem această eliberare de acumulări și nevoia de a invada pe ceilalți, de a-i controla, casa 1 este despre eu sunt. Și aici când zic eu sunt X. Și ceea ce caut este control și manipulare și vreau ca tu să faci ce zic eu și tu să-mi spui că eu sunt, nu știu, frumos, că celălalt să îmi umfle ego-ul, că este și o casă în care se află ego-ul nostru și așa mai departe. Deci aici vorbim despre
E foarte profund și dacă reușiți să faceți această eliberare a acestor probleme tipic scorpionice negative, aici putem să vorbim despre acel eu renăscut, putem să vorbim despre acea renaștere. În casa 1 stă în același timp și potențialul nostru nelimitat. Aici ca și cum ar fi arcana majoră a nebunului, dacă vrei, da? Dacă casa 12 înseamnă uterul, de exemplu, uterul matern, da? Sau refugiul nostru, într-un fel sau altul, izolarea, ruptura de realitate și așa mai departe, ei bine, casa 1 este casa ieșirii la rampă, casa nașterii, este casa berbecului, este casa în care începe o nouă viață. Când încheiem, că reușim să înțelegem că trebuie să încheiem un proces mental subtil și emoțional în același timp, cu care ne-am tot alimentat timp de 9 luni de zile și reușim să facem acea ruptură cumva de a tăia cordonul umbilical, în mine să spun, da? Și ne dăm voie să ne naștem din nou vorbim despre renaștere și cum spuneam mai devreme, ca și cum ar fi arcana nebunului, potențialul este infinit care se poate manifesta în viața voastră după aceste 9 luni, dacă se face acest proces de purificare, da? Însă, dacă potențialul care există în casa 1 se bazează doar pe dorința de a continua cu controlul, cu puterea, cu manipularea și așa mai departe, acel potențial e ca și cum se va întoarce împotriva ta. Te va pune în situații incomode, îți vei pierde vitalitatea, de ce nu, inclusiv și sănătatea, pentru că tot ce se întâmplă în noi are repercursiuni în sănătatea noastră, să nu uităm, da? Ceilalți probabil că te vor respinge și vei avea doar de suferit. Tu, corpul tău, sănătatea ta și autostima ta inclusiv. La voi e cel mai complicat, dragii mei. Nu doar la voi, dar la voi e foarte complicat. Acum există o altă variantă aici, fiind casa ego-ului, da? Pentru că mi-a venit acum așa, fiind casa ego-ului, dacă într-un fel sau altul, da? Imaginii mele, dacă eu păstrez o mască de victimă aici, nu am ego, nu am nimic, domne. Uite, mi s-a întâmplat ce mi s-a întâmplat în ultimele 9 luni în care eu am trăit absorbit într-o nebuloasă emoțională chinuitoare, pentru că n-a fost ușor, Lilith, în casa 12 și în casa 1 e foarte complicată tranziția. Și aici mă regăsesc încă cu o lipsă de nu știu cine sunt. Nu mă recunosc pe mine, nu știu ce fac pe planeta asta, de ce să mai continui această viață, pentru că o casă a noilor începuturi, da? Și aici poate să fie, Lilith aduce putere. Lilith aduce curajul de a rupe toată această, cum am zis, cordonul umbilical care te-a ținut legat de o anume poveste sau emoții, un trecut complicat, probabil. Lilith îți dă forța în care să poți să rupi acele legături inconștiente. Pentru unii dintre voi poate să fie o tranziție de la somn la viață. Puteți să vă ridicați în picioare într-o singură zi în care să ziceți: wow, cât timp am pierdut în ultimele 9 luni de zile stând aici într-o poziție de victimă. Am încercat să salvez pe alții în loc să mă salvez pe mine. Și aici, dintr-o dată, Lilith vine și te pune cu picioarele pe pământ, îți arată o realitate pe care probabil nu-ți va, într-un fel sau altul, poate nu-ți va plăcea.
Sau poate da, și de aia prinzi forță și putere. Și e ca și cum preiei controlul asupra vieții tale. Da? Poate fi pentru alții dintre voi. Cam asta este ceea ce poate aduce acest tranzit al lui Lilith în casa 1, cel puțin, pentru ascendent Scorpion, dar dacă vă regăsiți și ca cei care aveți soarele în Scorpion și știți că ați trecut printr-o perioadă complicată din punct de vedere emoțional, de ce nu? Poate să vă servească foarte bine. Nu mai am altceva, dragi scorpioni. După cum știți, vă iubesc. Nu caut nimic decât binele tuturor acestei minunate umanități care suntem. Vă pup și ne vedem în următorul material. Ciao!